Avem aici o problemă cu bobina de la cilindru 1. Am pus testerul pe ea și îmi dă misfire și am cumpărat o bobină nouă și am zis hai să o schimbăm. Scoatem mufa. Hai mufiță, mamă dragă. Așa. Și acum avem astea cu 10. Așa. Îmi pare în regulă acolo jos. Nu știu ce-i cu ea, dar în fine. Și acum scoatem bobina cea nouă. Ei, bobină de la Hellas. Masa așa. Băgăm mufița. Am clipsat-o. Acum punem șuruburile înapoi. Pe urmă punem testerul să verificăm dacă este în regulă. Azi dimineața când am pornit-o mi-a dat misfire și pe cilindru 4, dar treaba cu misfire-ul nu se întâmplă tot timpul. Mi-a dat de multe ori doar pe cilindru 1. Hai că intrăm înăuntru și punem diagnoza. Ok, am șters codul cu misfire-ul, nu mi-a mai apărut. Hai să pornim să vedem ce zice. Parcă merge mai rotund. Da, mai am găurile din tova de eșapament care trebuie rezolvate, dar restul e ok. Merge mult mai bine motorul acum, un pic, așa mi se pare. Hai să mai dăm o scanare la domnul. No fault codes. Splendid. Găurele, găurele, mă pun să le astup, că sună prea oribil mașina și mai am două pe partea cealaltă. Bun, hai să pregătim sculele. Am astupat și găurile aici. Acum trebuie să o las jos, să ridic pe partea cealaltă, cam chiar acolo în spate la sondele landa, după catalizatoare. Am iară niște găurele făcute cu bormașina să sune mai tare. Puii mei, un pic mai nașpa sudura, dar important e să nu mai iasă gazele pe aici deocamdată. Și astea sunt găurile pe partea asta altă. Acolo sondele și catalizatoarele. No, aici trebuie neapărat să le execut și pe astea și să sperăm că o fi totul ok. Pam, pam. Le-am astupat și aici și acum să-i dau o probă să vedem dacă e totul în regulă. O să vă bag un pic sub mașină să auziți și voi cum face.
Mai bine! Am descoperit ceva super minunat aici. Vacuumurile mele fermecate. Să vedem. Sunt toate praf. Deci, ce fac eu acum? O să mă apuc să schimb ce pot deocamdată și să vedem mai departe. O să trebuiască să schimb tot ce înseamnă vacuum de ăsta mic. Ca să ajungem la toate vacuumurile, trebuie să dăm jos tava de la filtrul de polen. Avem aici un capac care ține astea. Sunt 4 șurubele cu torț de T30. Le dăm jos frumos. Ca să știți și voi, furtunelul ăsta de vacuum care vine de aici merge exact la filtrul de benzină sub mașină. Haideți că mă bag sub mașină și o să vă arăt exact unde merge. Să iau și astea cu mine. Așa. Și ne vedem sub mașină. Stați așa să vedem. Vine exact acolo în țâța aia. Și dacă îți bulibășite prostiile astea de vacuum, merge mașina ca ceaiul de rău. Bun, asta am schimbat-o. Hai să ne mai uităm pe unde mai avem furtune de vacuum acum. Să schimbăm tot ce e de schimbat. În rest avem de alea groase. Alea sunt mai ok. Și s-a aprins check engine-ul. Hai să vedem despre ce e vorba. Am avut o problemă. În fiecare dimineață la rece pornesc mașina, o las să stea la relantiu frumos, să tragă uleiul, alea. La un moment dat mi se aprinde check engine-ul și îmi dă misfire pe cilindru 1 și pe cilindru 4. Sau nu tot timpul în aceeași ordine. Câteodată numai cilindru 1, câteodată cilindru 4. Mi-a dat eroare pe debitmetru de aer, pe una dintre sonde. Dar tot timpul a fost altceva. Și tind să cred că am pe undeva un furtun de vacuum bulibășit sau scapă vacuum. Să vedem ce zice testerul. Misfire cilindru 1, cilindru 6. Activation map cooling. Ok. Tot timpul efectiv îmi dă altceva. Și faza e că șterg erorile, pornesc motorul și nu mai am nicio treabă cu mașina în ziua respectivă. Până a doua zi dimineață iar mă bulibășește. Am mai descoperit o chestie. Aici e bulită, deci îmi trebuie ăsta și probabil și celălalt de subt care merge. Oricum le-am comandat pe amândouă, nu au fost scumpe. Acum mă pun, las un pic să se răcească motorul și mă pun să schimb ăsta pentru că l-am cumpărat!
Am luat și filtrul de benzină nou și filtrul de aer. Vreme frumoasă! Scoatem trepiedul. Și să ne apucăm cu ventilatorul. Trebuie să dau ăsta jos. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals. Aici așa avem un șurubel cu torx de 25. Îl dăm la jos, scoatem mufele de la astea. Urmă, teoretic ar trebui să iasă frumos afară. Hai să vedem. Disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Da. E tot sport, e tăbuli, bă, și freca ca tăți draci. Ia. Și avem... Nu. Hai să-l punem lângă altul. Aici e frecat. Arată un pic mai binișor. Hai să-l punem sus.